Are în ea. Hai, mami, papă, mai papă 3 lingurițe. Na, mami, na. Și după aia te joci. Îl închizi, da, mă, se dicat, bate, e mult. Hai, stai jos, păpuiți. Ne jucăm după aia, ai promește. Nu-ți cumpără mami și trenurile. Ca să te joci cu el. Da, păpuiți. Hai. Tiki-tiki-taki. Hai mai va pe linguriță, hai. Ușurel brec, vomiți iar. Na, papă, mame, na. Da, la mamă, uite, milk. Juicy. Ăla e în pulă pe el. Apă. Juicy, na. Așa, păpuițul. Pleacă mă de aici, tu la măta să dea să mănânci. Băi, de ce cauți pe mine? Ce cauți pe... Aoleu! Aoleu! Hai mai papă 2 lingurițe. Hai, ala mami, ta. Uite, ți-a arătat cu iar părul în ochi. Nu i-am făcut nimic, ca să atente pe mine. Să-ți părul în ochi de acum. Ți-a mami o clămiță, să te părul. Ca la fete. Da, să crezi tu. Așa un la wc. Pare rău și băiatul meu. O fi, da. Ai zis bine, băiat. Pune tata în cioclamă în părul tău. Spune tata o gagică, îți ia o gagică să-ți țină părul toate ziua pe spate așa. Băi, fraze, ia, hai la tata. Mario. Lasă-i mai dau 2 lingurițe și după aia.